prieteni, eu sunt Larisa Andrei 3 și astăzi vom juca o hartă făcută de sora Eremiei. Hei, mă numesc Andreea, am 12 ani și sunt sora Eremiei. Astăzi am făcut o hartă care mi se pare ușoară. Reguli, nu aveți voie pe creativ. Nu stricați aranjamentul. Succes! Și abonați-vă la Larisa 3 și sora mea, care este Gaming Eremia Lacrimă. Da, hai să o ajutăm pe care doar un abonat. Urmărește drumul. Poate vă întrebați ce am spus când am spus că are doar un abonat. Și ce nu știu dacă să auzi dacă am râs. Da, am râs. Am râs că are doar un abonat și am râs că e gen ciudat să ai de la videoclipuri și să ai doar un abonat. Adică e super ciudat. Da, și acel abonat sunt eu. Ok, sari. Așa. Ok, să-mi iau jos, că, da. Felicitări, ați ajuns. Da. Of. Am găsit că mai are unul acolo. Cum am putut să cad? Of. O spus că e ușor și mie mi se pare super greu. Adică nu chiar să de greu, dar totuși. Caută butonul. Ai 2 butoane. Sigur există pe aici. Uite aici. Noi. Unde-i? Oh my god. Nu cred. Unde am pus ăla? Aici? Așa. Na. Îmi pare rău, dar a dispărut. Următoarea preferată a mea. Nu vine să cred. Deci aș putea să scap așa, dar hai să jucăm cinstit. Pune tot ce ai. Ok. Cred că după ce termin. Deci hai să începem, dar nu mi-a pus lemn. Of. Să mă duc să fur lemn de aici. Am avut nevoie de lemn, da. Deci nu mi-a pus lemn, nu vine să cred. Ce uite tu că mai ioi. Așa. Nu știi seama că nu își dai seama. Așa. Bun. Cum am putut să uite? Și eu. Da. Dați. Mă duc pe aici.
Aoleu, a început să fie ploaie. Da. Da, am uitat. Of. Hai să încep de acolo să de aici. Ce mi se întâmplă chestia asta? Trebuie să stau pe creativ dacă nu mor. Băi, de ce au venit așa? Deci cred că când plouă nu avem voie să spargem astea. Oh my god, șobolanilor. Mamă, și scârbojul. Băi, am dat de creativ înainte, dacă nu eram. Pare rău, am încălcat două reguli. Nu avem ce face. Nu pe slam. Aici nu știu să fie ploaie și n-am. Așa. Dacă eu mărește aici. Nu am încălcat. Da, am încălcat ora. Am crezut că am stricat eu aici gen. Da. Am încălcat deja două reguli. Am dat pe creativ și am stricat aranjamentul acolo.